Salutare toată lumea și bine v-am găsit la primul episod din tutorialul meu. Astăzi o să vă arăt cum să vă puneți mouse-ul ca al meu. Opa, am vrut să dau pe internet. Aici scrieți cursor, apăsați Enter. Vedeți, aici aveți mai multe mouse-uri. Vedeți, vă place al meu, știu că... Și aici aveți mai multe, cu Mario, embleme și dați aici. Dacă vreți să-l aveți ca al meu, dați la căutare și scrieți cool. Nu. Scrieți cool. Și uitați, aveți mai multe rozi, ce vreți. Eu le am pe amândouă, deci nu o să le mai descarc. Știți că... Uite, vă arăt ăsta. Dați pe el și dați dovlandare. Și așteptați. Aici. Scrieți cur. Aici. Așa, acum scriem C-U-R. Uitați, mi-l dă. Acum facem ecran mic. Uitați, îl scoatem pe ecran și apoi îl băgăm pe mouse. Scrieți aici M-O-U-S-E. Dați aici și dați aici, dați OK ca să vă apară. Și aici, vedeți? Apăsați browser și scrieți, dați Dex și apăsați pe el. Opa. Și apoi dați OK. Și acum dați Happy, Yes, OK. Și uitați, vreau să strâng peste 100 la episodul acesta, măcar 15 pentru primul episod, minim 5-15. Bun, o să vă las linkul în descriere dacă vreți să vi-l descărcați. Bun. Și cam asta a fost cu episodul ăsta, sper că v-a plăcut. Ne vedem data viitoare.